Peisajul din stația de taxi din cartierul Arădean Gai este apocaliptic. Mormanele de gunoaie se îngroașă de la o zi la alta. Două coșuri de gunoi sunt la pământ, vandalizate probabil de niște huligani. În jurul lor, deșeurile aruncate de taximetriști, clienți și probabil alți trecători se întind pe zeci de metri fără ca nimeni să fie impresionat sau revoltat. Cu excepția cetățenilor care au postat fotografii ale acestui loc pe diverse rețele de socializare. Pare greu de crezut că taximetriștii care petrec cele mai multe ore în acest loc rezistă să stea în această mizerie. Ei se disculpă și oferă numeroase explicații și cauze pentru halul în care arată stația lor. Foarte urât. Ar trebui și un WC ecologic. Asta e al tramvaiului. Și noi, taximetriștii, unde mergem la WC-ul? Dumneavoastră stați tot timpul aici. Ce ați observat? Cine face mizerie? De unde apare mizeria asta? Păi apare că sunt puține coșuri și după aia vin câinii vagabonzi și caută mâncare și le împrăștie. De când... Și situația asta de când durează? Ați văzut pe cineva să vină, să adune, să vadă curățenie? Nu, veneau în parc acești și au zis că nu aparține de ei. Deci au făcut curățenie parc, dar aici au zis că nu aparține de ei. Am mai făcut noi, am avut saci, mai băgam în saci. Dar tot nu le lua nimeni. N-am o părere bună despre ce se întâmplă și mă bucur că ați făcut, să zic așa, ați filmat chestia asta și probabil că cei abilitați, până și... colegii mei, să zic așa, sau noi taximetriștii, o să vedem că nu se poate trăi în mizeria asta, să zic așa, dar din lipsa coșurilor, numărului de tomberoane, cred, sau a volumului în care încap gunoiul, cred că se ajunge la chestia asta. Eu, de exemplu, păstrez aici în ușă, în buzunarul ușii, sau păstrez bonurile fiscale, mizeria, gunoiul, și când ajung în preajma unei stații de taxi sau unui coș de gunoi, le arunc acolo. Dacă coșul este plin, vă dați seama că eu îl pun deasupra și probabil ajunge pe jos. Îmbucurător este faptul că brusca mediatizarea situației i-a făcut pe cei responsabili să intervină la doar câteva ore de la semnalizarea situației. Situația a fost remediată, s-a efectuat curățirea zonei. Desigur, coșurile de gunoi au fost distruse într-o împrejurare pe care nu avem încă cum să o cunoaștem. Se va urmări cu mai multă atenție această zonă. Rămâne de văzut cât de repede va reapărea mizeria, pentru că, indiferent de cât de multe sau puține coșuri de gunoi vor fi amplasate, este greu de crezut că cei obișnuiți să găsească scuze pentru un pahar sau un pachet de țigări gol aruncat pe jos în spațiul public se vor civiliza ca prin minune, eventual prin amenzi aplicate de autorități.